Asta e. Nu mai dăm foc la astea. Sâmbătă. Adică plouă. Sâmbătă. Dacă plouă, am belit-o. Toate rămâne așa. Nu pot nici locul să-l ard. Ia. Aia. Prost. Dacă plouă, m-a nenorocit. Ăștia lungi îi bag iar. De braț. Scoți din aia proști. Aia, vezi. Aia, vezi. La anii ăștia, mă. La 86, nu mă gândeam eu să trăiesc atât. Nu mă gândeam. M-am dat la o țigancă și la 72 de ani mori. Țiganca a mințit. Ia că am 86 de ani. A dus 16 ani în plus. Păi mai crezi în ce spune țiganii? Țiganca, da? Era în jandarmă acolo la Sărulești. Și la o țigancă dădea cu joc. Ia dă-mă și mie. Mi-a ghicit numele. Se cheamă Giurgi. Giurgi mă cheamă. Și ia dracu. Am dat pe dracu cu ea. Ia uite bă ce prost e aici, bă. O cioacă aia să nu calcă în ea, că m-am nenorocit. Ce să fac? Am urât așa, car, că n-am ce face. N-are cine. Aia nu poate. N-am bază pe ea nimic. Mai rău ca mine aia. A ieșit și matele. Vai de capul ei. Moare odată așa. Moare odată așa. Crezi că ia tot, mă, acolo nu ia. Mai pui în altă parte. Aha. Am omorât. M-am omorât numai ceva. Ăsta leu că e prost. E scurt. Care mai e scurt, îi iau și îi dau la balna țuică. Sunt pentru țuică? Da? Fac țuică cu ei. Ăsta are prost. E mic. Pe ăștia mici îi pui la țuică. Ce mai ascult eu pe ăștia?